Ați constatat, la invitația de ședință, sunt deschise 6 proiecte de hotărâri. Supun la vot ordinea de zi, sau dacă aveți alte proiecte sau alte inițiative, aștept propuneri, nu sunt alte propuneri. Avem 6 proiecte pe ordinea de zi. Cine este pentru? Se abține cineva? Împotrivă? Nu. Bun, am dat voturi, ordinea de zi a fost aprobată. O singură problemă aș vrea să vă spun. Da, domnul Burtejanu. Ori nu sunteți informat, la ultima ședință din anul trecut, s-a stabilit, tot în la propunerea mea, dacă ține, să facem o analiză a lui Ecoacua și Ecosalubris. În prima ședință extraordinară. Sigur că asta e o ședință extraordinară. Ne-ați întrebat acum dacă mai avem propuneri, dacă mai avem nu știu ce. Eu cred că ar fi trebuit să... Propuneri pentru ordinea de zi. Dacă am discutat la diverse, am putea să preluăm aceste subiecte pe care dumneavoastră le readuceți. Dacă le preluăm, să ținem și cont de ele. Păi aș vrea concret la diverse, după ce vom trece și vom expune proiectele de hotărâre pe ziua de astăzi, am rugămintea concret să ne propuneți ca la viitoarea ședință ordinară, care va avea loc la final de lună, vă vom... Considerați-o ca să nu mai pierdem timp. Păi nu, trebuie și concret. Analiza situației economice. Celor două, și bineînțeles. L-am reușit. Celor două... Împreună cu direcția economică, analiza situației economice prezentate de către reprezentanții Ecoapa și Ecosalubri sunt ședința de la final de lună. Nu, avem aici ADI sau societatea? Asociația de dezvoltare, acum, uite, rezultați încă un consiliu. Noi suntem acționar principal. Și la una și la alta. La ambele, la ambele. Și la ADI, începând cu, începând cu ADI sumele și de operatorul. Sumele de operatorul, din cu ce în privat, iar... Ați prezentat informarea, ați avut-o la MAP. Cu activitatea ați avut-o la acționari ai acestor două societăți, un consiliu de ani solicită, noi ne supunem și doamna Mureșat. Împreună cu direcțiile economice ale celor subordonate, suntem asociați, dar asociațiile solicităm să vină să prezinte în plenul Consiliului Județean și ADI și societățile. Da? Da, mulțumesc, domnul consilier. Pe drumul desfășurare și operativă a ședinței, propun ca să se dea citire articolul proiectului de hotărâre, nu și dispozitivul acestora, având în vedere faptul că aceste proiecte de hotărâre au fost încărcate pe tabletă. Cine este pentru? Se abține cineva? Domnule secretar, vă dau cuvântul să dați și citire titlul proiectului de hotărâre. Vă mulțumesc, domnule președinte. Proiectul de hotărâre numărul 1, privind acoperirea definitivă din excedentul bugetului propriu al județului Călăraș a deficitului secțiunilor de funcționare și de dezvoltare la 31 decembrie 2017. Nu sunt amendamente. Da? Cine este pentru? Se abține cineva? Am constatat că domnul Griță e prezent la ședință, deci avem un număr de consilieri județeni prezenți, 25 de consilieri județeni prezenți. Da, avem constatat și prezența domnului consilier județean Griță, deci avem un număr de 25 de consilieri județeni prezenți. Cu unanimitate de voturi, proiectul de hotărâre numărul 1 a fost aprobat. Proiect de hotărâre numărul 2. Privind repartizarea sumelor defalcate din taxa pe valoare adăugată destinate finanțării cheltuielilor privind drumurile județene și comunale pe unități administrativ-teritoriale pe anul 2018 și estimări pe anii 2019-2021. Nu sunt amendamente. Cine este pentru? Se abține cineva împotriva? Cu unanimitate de voturi, proiectul de hotărâre numărul 2 a fost aprobat. Proiect de hotărâre numărul 3. Privind repartizarea sumelor din fondul constituit la dispoziția Consiliului Județean Călăraș din impozitul prevenit, estimat a fi încasat la nivelul județului Călăraș, pe unități administrativ-teritoriale pe anul 2018 și estimările pentru anii 2019-2021. Nu sunt amendamente. Cine este pentru? Se abține cineva împotrivă? Cu un vot împotrivă. Proiectul de hotărâre. Cu abținere, proiectul de hotărâre a fost aprobat. Numărul 3. Proiect de hotărâre numărul 4.
pentru modificarea hotărârii numărul 253 din 2017 privind aprobarea documentației tehnico-economice obiectivului de investiție, modernizare și reabilitare DG306 tronson Cuza Vod DN3 Socoalele, limită de județul Alunița, kilometru 0 la kilometru 33+360 faza Dali. Da, este proiectul care urmează să fie depus pe Suiață. Da? Bine. Cine este pentru? Se abține cineva împotrivă? Cu înaintare de voturi, proiectul de hotărâre numărul 4 a fost aprobat. Proiect de hotărâre numărul 5 privind aprobarea acordului de parteneriat între județul Călăraș și unele unități administrative teritoriale în vederea realizării proiectului modernizare și reabilitare DG306 tronson Curza Vodă DN3 Socoale limită de județul Alunița kilometru 0 la kilometru 33+360. Cine este pentru? Se abține cineva? Împotrivă? Cu unanimitate de voturi, proiectul de hotărâre numărul 5 este aprobat. Proiect de hotărâre numărul 6. Domnule secretar, am rugămintea la fiecare proiect de hotărâre care are nevoie de două treimi de patrimoniu sau proiecte de patrimoniu să specificați la început. Da. Proiect de hotărâre numărul 6, proiect de patrimoniu, care are nevoie când va fi aprobat de două treimi din numărul Consiliului Ședinței, respectiv 21. Privind solicitarea de transmitere a unui imobil aflat în proprietate publică a municipiului Călăraș și în administrarea Consiliului Local al municipiului Călăraș și în administrarea Consiliului Județean Călăraș. Aici am eu un amendament, e o scăpare a executivului. Perioada 20 de ani, am vorbit azi cu domnul primar și ne dă stadionul pe 20 de ani. Dar și mai trebuie să specificați că noi am avut încă o altă, am avut aprobat de către dumneavoastră o altă hotărâre de Consiliu de Țean de preluare în proprietate și primăria a revenit cu adresă și a spus că ne dă administrarea, nu proprietate. Revocăm? Se revocă. Se revocă hotărârea anterioară de preluare în proprietate și astăzi, dacă va fi aprobată această hotărâre, vom face demersurile pentru luarea în administrare a bazei municipale sportive, stadionul de fotbal Călăraș. 20 de ani. Înțeleg că amendamentul este acesta, că se completează articolul 1 al proiectului de hotărâre cu expresia pentru un termen de cel puțin 20 de ani. Pe o perioadă de 20 de ani. Vă propun să discutăm puțin despre ea, că e așa o chestie care nu înțeleg. Eu personal. Dar astea care gândiți mai mult în aceste aspecte ale județului, probabil că la canalizăm. Spuneți-ne și nouă, care e mobilul acestei hotărâri care luăm? De ce vrem să-l luăm neapărat? Fiindcă până acum el a funcționat bine, să zicem. Și mă bucur că spuneți că și lucrurile sunt bune la nivel de finanțări pe care le facem. Suntem pe locul 1. În seria B și două echipe vor fi cele care vor promova divizia A, divizia națională, costă divizia A. Și de ce trebuie să luăm la administrarea noastră? Urmează câteva investiții să acredităm stadionul, să putem juca în divizia A. Și dacă nu vom face niște investiții rapide în stadion, începând cu încălzirea gazonului, modul de intrare în stadion și nocturnă, nu o să putem să fim acreditați, să putem să jucăm la Călăraș. Și avem o poziție în care să strecurăm această sumă, care nu știm cât e. Dacă la momentul ăsta dumneavoastră sunteți de acord cu preluarea în administrarea stadionului, pe bugetul anului 2018 voi face tot posibilul să găsim sumele necesare să putem să facem aceste investiții în stadionul Călăraș, să putem să fim acreditați ca să jucăm în divizia națională la Călăraș. Dar nu de stadion. De ce nu lăsăm la municipiu, care are o experiență în... Noi acum nu avem o experiență în desfășurarea aia. Ei sunt implicați în mai multe acțiuni, având și handbalul și sala de sport. Și împărțirea responsabilităților dă bine și va rezolva problemele rapid ale, să spunem, ale performanței pe care o facem la Călăraș astăzi. Fiindcă din hotărârea asta care am dat-o pentru cofinanțările proiectelor din cadrul județului, n-am mai vrut că doar ați caută. Suntem la stadion sau suntem pe alte lucruri? Dumneavoastră discutăm de stadion. Am înțeles. De finanțări. Dar să fiu, acum să terminăm proiectul de stadion. S-a propus un amendament pentru preluarea în administrare ca termen 20 de ani.
Cine este pentru propunerea unui amendament la acest proiect numărul 6? Cine este pentru? Se abține cineva? Împotrivă? Avem o abținere? Domnul Deculescu nu participă la vot, cu abținerea domnului Părtejanu, amendamentul este aprobat. Acum, dacă pe acest proiect de hotărâre numărul 6 mai sunt alte discuții, cu domnul Părtejanu mai aveți ceva de adăugat pe proiect? Nu? Nu, ideea era, că urmează și finanțarea. Dacă avem, la momentul ăsta, că trebuie să prindem și în buget, o estimare a cheltuielor care urmează să face ca să putem să fim acreditați. Cred că minim 500.000 de euro avem nevoie ca să vă supun pe aprobarea bugetului general al județului Călăraș, să vă propun să investim în stadionul municipal Călăraș, să putem să-l acredităm pentru divizia națională. Asta e o estimare pe care o avem astăzi. Pentru nocturnă și pentru modernizarea stadionului și intrare. Și intrare pe un depunem un proiect pe CNI. Asta, nu facem dumneavoastră. Modernizarea totală a stadionului va fi depus ulterior, după ce l-acredităm pentru divizia, să va depune un proiect pe Compania Națională de Investiții, să-l modernizăm tot stadionul și baza sportivă. Bine, el se poate acredita și fără nocturnă. Se acreditează, un an de zile putem juca fără nocturnă, pentru că vom fi prinși în perioadele și orele de joc, unde se poate juca fără nocturnă. Cine este pentru proiectul numărul 6, cu amendamentul inclus în acest proiect, perioada de 20 de ani? Cine este pentru? Se abține cineva? Împotrivă? O abținere și o neparticipare la vot? Cu vot a domnului Deculescu, cu abținerea domnului Părtejanu, proiectul de hotărâre numărul 6 a fost aprobat. Dacă la diverse mai sunt alte propuneri, alte discuții, nu mai sunt. Am propus eu, domnul președinte, și am avut o intervenție și în comisie. Avem rugămintea ca pe viitor să se facă o sinteză a materialelor pe care ni le pun pe tabletă, pentru că avem caz concret acum. Au fost 1800 de pagini, imposibil, nici dacă eram un computer sau un robot, să pot să le văd pe toate. Am solicitat ca centralizarea lor. Centralizare, să nu mai ne scaneze toate facturile și toate contractele. Nu mă interesează formularul, mă interesează cheltuiala și ce s-a făcut. Nu, administratorul public, vă rog frumos, sunteți cel care da, cunosc problema și din activitatea precedentă. Din păcate, legea bugetului ne dă un termen foarte scurt pentru a face propunerile de alocare a acestor sume. Am avut o zi. Ca urmare, nu putem să sintetizăm anterior prezentării proiectului de hotărâre toată documentația pe care ați primit-o în anexă, 1800 de pagini, să facem o situație preliminară și în același timp să pregătim și o situație anexă la hotărârea de consiliu. Nu voiam mai mult să scanați toate alea decât să le faceți într-un tabel? Nu, pentru că la scanar lucrează un anumit compartiment. Sintetizarea ar însemna introducerea într-un tabel mult mai extins, nu cu sume cum ați primit, cu propunerile deja însumate pe unități administrative sectoriale. Trebuie să vă gândiți cum se procedează efectiv. Da, domnul administrator, numai că l-am spus. Nici dacă suntem roboți, nu putem să... E un caz izolat, domnule consilier Samuilă. Considerați că a trebuit de urgență să le încărcăm pe tabletele dumneavoastră ca să putem să ținem această ședință. Pe viitor ținem cont de dumneavoastră ce a spus și vă sintetizăm toate aceste materiale ca să fie în formă simplă. Dar ele sunt sistematice. L-a făcut că e până azi. Asta era problema care le spune, și a trecut repede peste ele, cu toate că nu le-am avut. Dar ați avut la început de ședință, domnule consilier. Dar ați avut la început de ședință. Nu, pe la început de ședință nu se face analiză la un material. Păi, dumneavoastră v-am dat materiale pe tabletă, puteți să le socotiți și să veniți să confruntăm dacă le-am făcut bine sau nu le-am făcut bine. Cam asta trebuia să fie prima pe tabletă. Da? Că nu ne interesa pe noi chiar fiecare factură, că s-a dat la nu știu unde, s-a luat, s-a plătit nu știu ce. Fică ce avem aici, ați spus câteva vorbe, dar n-ați spus cifre, nimic. Noi avem numai arierate la nivelul la cât e întreaga sumă, atât pentru... Trebuie să vedem ce se întâmplă. Și aici e o treabă, sigur că a primarilor, dar în primul rând a noastră, care trebuie să soluționăm problemele astea.
în legea bugetului, cam prima obligație este achitarea, că altfel bani pot intra primării în insolvență. Vorba de credite care le spuneți, eu nu știu dacă banca dă credite dacă am datorii la stat, ca primărie. Dar are bani acum, repartizați cu bugetul. Nu, care poate să-și achite, să ajungă la zi și după aceea împreună... Am văzut și banii lor, că e primul an când le dă guvernul. De la guvern direct, pe fiecare comună, în funcție de număr de locuitori. Așa că le-am văzut și pe alea. Nu este ceva... Nu din alea, în alea să poată să supraviețuiască și să meargă bine anul ăsta. Dar noi avem aici, e vorba de 36 de milioane împreună cu finanțările aferente anului 2018. Și noi avem 7 pentru amândouă. Vi se pare un an bun? Ce urmează? Dumneavoastră a spus că ne-a luat nu știu ce, nu ne-a luat nimeni nimic deocamdată. Am acoperit noi să echilibrăm bugetul anului trecut prin primul 3 miliarde pe funcționare, 3 milioane și 9 pe dezvoltare, ca să echilibrăm bugetul anului trecut. Mie mi se pare o situație foarte, foarte complicată. Și dați o soluție, veniți cu niște argumente care să le luăm în analiză și să spunem, domnule consilier județean Vârtejeanu, e o propunere bună, o ținem... treabă să fie pusă, să vedem ce avem, că eram convins că mulți dintre primarii noștri au cerut cu o finanțare, chiar dacă li s-a aprobat în decembrie sau noiembrie 2017 investiția, a pus cu o finanțare integrală. Nu, așa a fost, a pus-o integral. Așa noi am eșalonat-o pe 3 ani de zile. Păi așa am cerut-o. Așa e. În funcție de cât are proiectul de rulare. Păi e o situație extraordinar de complicată. Da? Mă, aveți o soluție? O punere pe viitor? Să spunem guvernului că noi suntem un județ mai așa, mai sărăcut și trebuie să ne dea mai mulți. Păi va trebui să facem acest lucru. Păi ce demersuri legale am putea să găsim, le facem pe toate împreună cu dumneavoastră. Prima o să trebuie, nu împreună cu mine neapărat, că aveți un aparat destul de bine pregătit. Aici răspunde neapărat dumneavoastră ca propunere și eu le pun în practică. Păi eu v-am propus ce să facem. Concret. Să solicităm, să arătăm situația reală, să solicităm guvernului. Că orice guvern are o rezervă. Direcția de deportare împreună, vă rog frumos să faceți materiale scrise, prezentând situația reală că județul Călăraș are proiecte de cofinanțare în sumă foarte mare și primește foarte puțin pentru echilibrarea bugetului. Și arierate foarte mare, adică la nivelul la ce avem și pentru cofinanțare. Și arierate foarte mari. Aici nu mai putem să-i spunem guvernului. Trebuie să le spunem primarilor noștri. Păi ce se întâmplă? Că dacă luăm în amănunt câteva așa, să ne uităm pe ele, să vedeți ce în ce constau, e tristețe mare. E pauna noastră, domnule consilier de țară. Nu e de râs. Eu bere, mici, și mai zero. Vă mulțumesc mult. Declar lucrările ședinței din 12 aprilie 2018 închise.